Revin v-am regăsit un nou vlog. Astăzi să dăm stârca și vreau să vă zic. Vreau să zic numai pe tu, Dosa Silviu Pro. Bine că ai făcut 20 de abonați. Bravo, bă! Respect, bă, și vreau să te felicit că ai făcut 20 de abonați. Și în viitor, bă, cred că să faci și tu mulți abonați. Sper asta să faci și tu mulți abonați, dar și voi trebuie să abonați la Dosa Silviu. Acolo poți să muzici în engleză, vorbești în engleză, dar cu mine vorbește de obicei și în română, dar el eu cu el suntem prieteni, dar și vreau să-ți mulțumesc că te felicit că ai cu 20 de abonați. Bravo! Sper să faci și tu 50 de abonați, 60 de abonați, o să vedem. Și te aștept să faci mulți abonați. Și mai că ceva. Și voi să vă abonați pe acest cont de YouTube, dacă nu sunteți abonați, să vă abonați la Dosa Silviu, îl aveți în descriere aici jos de aici, să-l aveți link în descriere, să vă abonați la el. Succes, Silviu! Cred că o să faci și tu abonați. Succes, bă!